Eu să-l fac pe șaua aici. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Iisus Hristos a înviat din morți! Amin? Haideți să ne sculăm în picioare și în ziua aceasta să începem închinarea noastră cu cânticul pe care îl știți cu toții. Hristos a înviat din morți. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Un pic mai uite. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Sărbătorim învierea Domnului Iisus Hristos din morți. Este o sărbătoare a biruinței, o sărbătoare a bucuriei, o sărbătoare a nădejdei, o sărbătoare care ne dă nădejde că avem un viitor. Dumnezeu ne-a pregătit un viitor asigurat, nu în ceață, dar unul sigur pentru oricine se încrede în El. Și astăzi vrem să vorbim despre aceasta, vrem să lăudăm pe Dumnezeu pentru aceasta, vrem să-L rugăm ca aceasta să devină realitate în viețile noastre. Haideți să ne rugăm acum. Tatăl nostru care ești în ceruri, te lăudăm pe Tine în numele scump al Fiului Tău, Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Te lăudăm căci Tu, Doamne, ai găsit așa de cuviință ca Fiul Tău să vină în lumea aceasta, să trăiască o viață sfântă și să ne arate dragostea Ta, să ne arate cât de mult ne iubești și ce planuri minunate ai pentru viețile noastre. Că aici nu se sfârșește totul și Tu ai lucruri minunate, extraordinare pregătite pentru noi. Îți mulțumim că El a luat asupra Lui vina noastră și a plătit-o toate pe deplin, suferind toată mânia Ta pentru păcatele noastre și apoi înviind la viață nouă. Prin aceasta spunându-ne, proclamând întregul univers că oricine se încrede în Tine poate să aibă viață veșnică în Tine. Îți mulțumim, Doamne! Te lăudăm pe Tine și în dimineața aceasta vrem să proslăvim învierea Ta și viața pe care Tu ne-o dăruiești în Hristos Iisus. Te rugăm ca în dimineața aceasta, Doamne, să cobori aici în puterea Ta, în slava Ta, să cobori aici, să-ți manifesti prezența, să ne vorbești, să ne ridici, să ne încurajezi, să ne însuflețești, să ne umpli inimile de bucurie și să pui acolo acea speranță pe care nu poate lua nimeni. Doamne, cercetează sufletele noastre și vino să locuiești în noi în plinătatea Ta. Amin. Amin. Așa cum mai stăm în picioare, mai cântăm un cântec care, așa și spune, e viu, mormântul lui e gol. Înainte de a cânta cântecul ăsta, haideți așa totuși, înainte de a cânta cântecul ăsta, vreau să citesc textul în Evanghelie care spune acest eveniment. Scuzați că un pic așa a fost. La sfârșitul zilei sabatului, când începea să se lumineze înspre ziua din-întâia săptămânii, Maria Magdalena și cealaltă Marie a venit să vadă mormântul. Și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ, căci un înger al Domnului s-a coborât din cer, a venit și a prăvălit piatra de la ușa mormântului și a șezut pe ea. Înfățișarea lui era ca fulgerul și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada. Străjerii au tremurat de frica lui și au rămas ca niște morți. Dar îngerul a luat cuvântul și a zis femeilor: nu vă temeți, căci știu că voi căutați pe Iisus care a fost răstignit. Nu este aici. A înviat, după cum zisese. Veniți de vedeți locul unde zăcea Domnul și duceți-vă repede, spuneți ucenicilor lui că a înviat dintre cei morți
Iată că El merge înaintea voastră în Galileea, acolo îl veți vedea. Iată că v-am spus lucrul acesta. Ele au plecat repede de la mormânt cu frică și cu mare bucurie și au alergat să dea de veste ucenicilor Lui. Dar iată că le-a întâmpinat Iisus și le-a zis: bucurați-vă! Ele s-au apropiat să-i cuprindă picioarele și i s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis: nu vă temeți! Duceți-vă și spuneți fraților mei să meargă în Galileea, acolo mă vor vedea. Amin. Amin. Haideți să cântăm. În ziua din tâia săptămânii, peste dimineață, femeile au venit aducând miresmele pe care le vedeți. Mormântul lui e gol, e viu, a înviat Domnul meu, e viu, în toată splendoarea ne duce la fericire. Maria ucenicii grăbesc alerg la el, în zor de dimineață le zice îngerul: plângeți vestiți tuturor, din morți l-a înviat, credeți și să vă bucurați. E viu, mormântul lui e gol, e viu, a înviat Domnul meu, e viu, în toată splendoarea ne duce la fericire. Maria stă și plânge, ar vrea să știe ce-i, dar iată o minune, Iisus înainte ei. Ce mare fericire, ca bunii zice ea, și noi în cer îl vom vedea. E viu, mormântul lui e gol, e viu, a înviat Domnul meu, e viu, în toată splendoarea ne duce la fericire. E viu, mormântul lui e gol, e viu, a înviat Domnul meu, e viu, în toată splendoarea ne duce la fericire. Așezați-vă, rog. Cu adevărat, Iisus Hristos e viu. Și în continuare vom lăuda pe Domnul. Vom cânta un cântec iarăși toți împreună, apoi vor cânta câte un cântec Daniel, Tudor, Mirela și Crina va recita o poezie.
Să stăm iar? Nici
Cristi lucrează. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Mai tare! Bravo, mă bucur să vă văd și mulțumim Domnului că astăzi am ajuns aici, în casa Lui, și aducem mulțumire și ne bucurăm că El a biruit și ne are de grijă în ziua de azi. Toate cele, și cu mâncarea, și cu sănătatea, cu tot ce avem, e de la El dat. Și pentru asta trebuie să ne bucurăm de viață și să-i mulțumim Lui și să-L purtăm în inimă. Ce bucurie sfântă îți cântă sufletul meu azi și inima mea-ți cântă. Hristos a înviat din morți, a triumfat iubirea, îți cântă îngerii în cor, se închină omenirea. Hristos a înviat din morți, a triumfat iubirea, îți cântă îngerii în cor, se închină omenirea. Mulțumim Lui și toată viața de să-i mulțumim, pentru că El ne este Tatăl nostru cel Sfânt. Veniți și voi să lăudați, veniți cu oastea sfântă, că Cel ce a înviat din morți și moartea a fost înfrântă. Hristos a înviat din morți, a triumfat iubirea, îți cântă îngerii în cor, se închină omenirea. Încă o dată, Hristos a înviat din morți, a triumfat iubirea, îți cântă îngerii în cor, se închină omenirea. Mulțumim copii, dar mai tare la sufletele noastre, Hristos speranța lumii treci, biruitor în toate. Hristos a înviat din morți, a triumfat iubirea, îți cântă îngerii în cor, se închină omenirea. Încă o dată, Hristos a înviat din morți, a triumfat iubirea, îți cântă îngerii în cor, se închină omenirea. Hristos a înviat din morți, a triumfat iubirea, îți cântă îngerii în cor, se închină omenirea. Amin și mulțumim Lui. Yeah.
Ce n-ai dat tu? Ce n-ai dat tu în clipa morții? Să ai nădejdea ce am eu? Să știi că orice ar fi să fie, tu ești din clipa scrisă ție, cu Dumnezeu în veșnicie, cu Dumnezeu. Ce n-ai dat tu să poți odată întoarce vremea înapoi? Zadarnic luți ca văzăsume, zadarnic strângi comori în lume. Cu pumnii goi plecăm din lume, cu pumnii goi. Ce n-ai dat tu să fii ca mine când va veni din cer sus, pe când prăzările înalte buravam toți scriși în carte. Tu vei fi dus tot mai departe, tu vei fi dus. Ce n-ai dat tu în clipa morții, să ai destinul ce l-am eu. Nu ai să ai o lume întreagă, dar vino inima pribeagă. Prin glasul meu, Iisus te cheamă. Prin glasul meu. Nu vezi cum lumea se destramă și cât de scurt e al vieții drumul. Curând Iisus, cu glas de ramă, ne va duce vânt sau teamă. Și acum, din Iisus te cheamă, o vin acum. Amin. Amin. Haideți să avem un timp să ne rugăm, să lăudăm, să-i mulțumim pentru ce a făcut El pentru noi și vă îndemn. Lăudați-l, mulțumiți-l, glorificați-l, invitați-l în viața voastră. Să bun și îți mulțumim pentru că Tu ai înviat, Doamne, din morți, Doamne, și ne-ai adus la viață, Doamne, pe noi, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că ne-ai găsit prețioși în ochii Tăi, Doamne. Mulțumim, Doamne. Așa, Doamne, ca... În continuare, avem aici un grup de copii care s-au pregătit și ei să laude pe Domnul în ziua de Paște, în ziua de Înviere, mai corect spus.
Așa că îi invităm pe ei să laude pe Domnul. Și nu este nimic rău în a spune Paște, dar când sărbătoarea Paștelui înseamnă sărbătoarea învierii Domnului. Nu-i ouă, nu-i cozonac, ne bucurăm că le avem. Este un simbol frumos. Dar ceea ce trebuie să domine această sărbătoare este că noi vrem să ascultăm de Domnul Iisus Hristos și vrem și ne bucurăm de ce a făcut El pentru noi. Ne bucurăm că am putut ca să avem cu copiii timp în ultima perioadă și să învățăm cântări, să-L lăudăm și cu mare bucurie. Vă dați un pic mai la mijloc, între timp, așa. Și David poate să fie între Laurențiu. Așa, bine. Okay. Și până reușește să găsească cântările, sunt în mapa de Paște 2021. Așa, mulțumesc frumos. O să cântăm prima cântare, Veniți cu toți la masă. Prima cântare este despre aceea că Domnul Iisus Hristos s-a dat ca jertfă pentru noi. Și-a dat trupul ca să fie frânt. Iar sângele care s-a scurs, a curs pentru păcatele noastre, ca noi să putem să avem iertarea păcatelor și viața veșnică. Veniți cu toți la masă, la masa vieții, de vatrele Domnului. De masă este pus, pâine și floriți, că ele umblă mare de la sus. Îți mulțumim, Iisuse, că ai fost așa de bun și pentru noi ai murit pentru cer. Trupul tău de hrană și aminte de mană, iar sângele sunt peste legământ. Veniți cu toți la masă, la masa vieții, să luăm hărțuire și să rădim vin. Ospățule iubit și venul să replin și faceți totul cum a spus Iisus. Îți mulțumim, Iisuse, că ai fost așa de bun și pentru noi ai murit pentru cer. Trupul tău ne e hrană și aminte de mană, iar sângele sunt peste legământ. Veniți cu toți la masă, la masa vieții, și îndrage să aducem Domnului. Inimile din nou să-i lăsăm cadou și să-i cântăm cântări care le știm. Îți mulțumim, Iisuse, că ai fost așa de bun și pentru noi ai murit pentru cer. Drumul tău ne e hrană și aminte de mană, iar sângele sfânt peste legământ. Mulțumim! E viu, Iisus a înviat, e viu Iisus, e viu cu adevărat. Mormântul rece El a părăsit, moartea învinsă, Iisus a biruit. E viu, trăiește Domnul nostru veci, a biruit mormântul și umbra morții reci, Petra răstogăriseră, afară a ieșit. Iisus e viu, trăiește El moartea biruit. E viu, în adevărat, Iisus a înviat.
Slăvit să fie El, căci ne-a răscumpărat. Cu sângele Său sfânt, cu drag necurățit, prin jertfa Sa măreață, Iisus ne-a mântuit. E viu acum Iisus, e în cer la Dumnezeu, ne pregătește loc să fim în cerul Său. Cu tot să lăudăm pe Iisus neîncetat. E viu Iisus, e viu, din morți a înviat. Amin. Prin moartea sa, Hristos a dăvălut puterile săptane îngerute. Și în mormântul vechi a coborât să spargă a păcatului redută. Războinicul vechează a înviat, e viu în veci de veci și nu mai moare, și nici acei pe care i-a salvat cu dreapta lui atât de brutale. Din cele 4 zări, acum ne adunăm spre norul de lumină și toți ne adunăm spre învierea lui uniți. Strigăm spre mirele iubită să vii, cântați pe pământ și înălțim, lăudați în numele printre popoare. El vine înconjurat de hiruvimi cu zecile de mii în sărbătoare. Amin. Amin. Amin.
Iisus. Bucurați-vă voi ceruri, îngerii chervini de sus, bucurați-vă de pur, căci azi a înviat Iisus. Bucură-te azi, creștine, și de laudă neîncetat, Prințul lui din slavi divine, că de moarte a înviat. Amin. Este viu, aleluia, Domnul Iisus e viu, aleluia, sărbătoare în toată lumea, că din morți a înviat nemurirea. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, l-a văzut chiar cu ochii Maria și în cântele se împarte mântuirea la oricine crede. Aleluia, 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 aleluia. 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 Auzi clopote sunând, peste mare anunțând, izvorul ăsta a inversat, Domnul Iisus a înviat, Iisus Hristos a înviat, bătălia a câștigat, Dumnezeu a fost slăvit, iar cel rău a fost legat. Amin. Doar 3 zile și 3 nopți a stat Domnul printre morți. Doar atât s-a lăudat boldul morții cu un sfânt. Hristos a răstogălit piatra grea de pe mormânt, salvarea lui Dumnezeu a venit prin Fiul Său. Amin. Aleluia,
pregătit. În continuare, Crina și Veronica vor lăuda pe Domnul cu un cântec și, cu adevărat, așa cum au cântat în ultima cântare, când femeile au adus vestea că Domnul Iisus a înviat, apostolii n-au crezut. Și Petru a fost unul dintre cei care a alergat la mormânt ca să vadă, oare cu adevărat a înviat? Într-o Evanghelie se spune că Petru a alergat, în altă Evanghelie se completează că și Ioan a alergat împreună cu Petru, s-au uitat acolo, au văzut fâșiile, dar n-au înțeles totul, au rămas încă nedumeriți. Inima le era împetrită, erau sufletul tulburat, dar mai târziu Domnul i-a înviorat și până la urmă, până în seara zilei, au crezut și s-au bucurat cu toții. Învia Domnul, nu e
Amin. Slăvit să fie Domnul. Vă place să lăudăm pe Domnul împreună? Haideți să melodăm două cântece. Daniel și Tudor au pregătit încă câte un cântec. Și fratele Daniel și fratele Tudor au pregătit câte un cântec. După asta cu toți un cântec o să cântăm și apoi o să ascultăm predica. Să fie Domnul și nemuritori toată viața noastră câtă să fim noi și următoarelor generații. Pentru că El e pe planeta aceasta și nu numai pe planeta, pe universul întreg este pe Bine, pe urmă să cântăm acolo. Eu pot să-l cânt, eu am pregătit și pe Ista, dar Nu, să cântați împreună să-l cântăm. Da, Ista putem să-l cântăm. putem să cântăm. Da, foarte. Iisus Hristos,
înviat Iisus Hristos, Osana, aleluia! Prin El suntem răscumpărați, prin El avem iertare. Slăvim și binecuvântăm ziua învierii Sale. Înviat Iisus Hristos, ce mare bucurie! De azi prin har suntem chemați cu toți la mântuire. A înviat Iisus Hristos în slavă și putere. Veniți, cântați cu noi cor despre a sa înviere. E veselie pe pământ, ce bucur omenirea, că a înviat Iisus Hristos, Osana, aleluia! Prin El suntem răscumpărați, prin El avem iertare. Slăvim și binecuvântăm ziua învierii Sale. Atenți, cântați și voi! Înviat Iisus Hristos din moarte la viață, atrece orice păcătos prin jertfa sa măreață. A înviat Iisus Hristos, El moldul morții frântă. De astăzi orice credincios în veci prin El trăiva. E veselie pe pământ, se bucur omenirea, că a înviat Iisus Hristos, Osana, aleluia! Prin El suntem răscumpărați, prin El avem iertare. Slăvit și binecuvântați ziua învierii Sale. E veselie pe pământ, se bucur omenirea, că a înviat Iisus Hristos, Osana, aleluia! Prin El suntem răscumpărați, prin El avea iertare. Slăvit și binecuvântat ziua învierii Sale. Slăvit și binecuvântat ziua învierii Sale. Amin. Eu am să vorbesc de Iisus. Nu vreau eu mai sus, dar vreau să vă văd mai bine, parcă și de asta. Vreau să vorbesc astăzi, așa cum v-am spus și de la început, așa cum am anunțat și joi seara cei care au fost. Cum învierea Domnului Iisus Hristos ne dă speranță nouă. Noi suntem oameni, avem nevoie de speranță. Oamenii care nu au speranță de multe ori își pun capăt zilelor, cad în depresii. Oamenii care nu au speranță nu mai văd rostul și se lasă de toate, dau mâinile în jos, nu au bucurie. Dar învierea Domnului Iisus Hristos ne aduce speranță. Adevărata speranță care nu trece. O încredere pentru ziua de mâine. Primul lucru pe care vreau să vă spun cum învierea Domnului Iisus Hristos aduce speranță este că ne aduce speranță pentru că ne-a iertat pe deplin păcatul. Ne-a iertat pe deplin și ne-a eliberat de vină. Ne-a eliberat de rușine. Noi toți avem păcate. Noi toți am făcut păcate. Dar Domnul Iisus Hristos a murit pentru păcatele noastre și nu le ia. Să nu mai fie rușine. Dacă le mărturisim, spune, Domnul le uită și nu-și mai aduce aminte de ele. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Pentru asta Domnul Iisus Hristos a fost răstignit. Acum apare întrebarea. Dar cine l-a răstignit pe Domnul Iisus? Noi putem să spunem romanii, soldații. Dar până la urmă, două răspunsuri sunt aici. Pe de o parte, l-a răstignit Dumnezeu Tatăl. Pentru că din veșnicie a fost un plan ca Fiul lui Dumnezeu să vină și să fie răstignit pentru păcatele noastre. Dumnezeu atât de mult ne-a iubit că l-a dat să fie răstignit. Dar pe de altă parte, al doilea răspuns important și corect este că tu și eu l-am răstignit. Noi l-am răstignit. Păcatele noastre l-am răstignit. Că dacă noi nu eram păcătoși, Hristos nu murea pe cruce. Hristos nu mergea la cruce. Hristos nu trebuia să sufere și să moară. Când ați fost joi seara, cine ați fost,
Dar ați auzit, când Domnul Iisus se roagă în grădina Ghețimani, El la un moment dat spune, Tată, dacă e cu putință ca paharul ăsta să treacă, să fie luat, să treacă pe lângă mine, să nu-l beau, aș vrea așa, dar dacă nu fac, se voi ta să-l iau. Și acel pahar era păcatele noastre, vina noastră, mânia lui Dumnezeu care a venit peste El din cauza că trebuia să îmbie peste noi, dar Domnul Iisus Hristos a luat-o. Și cuvântul lui Dumnezeu spune așa, în Romani, capitolul 4, versetul 25, despre învierea Domnului Iisus Hristos, spune în felul următor. Hristos a înviat, da, din morți, a fost Cel ce a înviat pe Hristos, Domnul nostru din morți, care a fost dat la moarte din pricina păcatelor noastre, Romani 4 cu 25, și a înviat din pricina că am fost socotiți neprihăniți. Din pricina că Dumnezeu nu ne mai socoate păcătoși. Dacă noi credem în Domnul, dacă venim cu pocăință la El, Dumnezeu ne iartă păcatele și nu ne mai le socoate. Și Hristos a înviat ca și noi să fim iertați pe El. Deci învierea Domnului Iisus aduce această speranță că pot să fie iertate de toate păcatele dacă vii la El. Al doilea lucru. Asta e valabil și pentru copii, și pentru maturi, și pentru adulți, și pentru bărbați, și pentru femei. Ca să învierea Domnului Iisus Hristos ne dă speranță ca să nu ne mai fie frică de moarte. Nu ne frică de multe lucruri, dar cea mai mare frică pe care o au oamenii este frica de moarte. Virusul ăsta a amplificat frica de moarte. Oamenii le frică de acest virus din cauza că le frică că mulți oameni au murit. Acest virus le-a adus moartea împreună cu alte boli pe care le-au avut ei. Dar Domnul Iisus Hristos ne spune cuvântul lui Dumnezeu, a biruit moartea. Și în ultima cântare care s-a cântat lucrul acesta. El, așa cum noi am cântat chiar și la început, cu moartea sa a călcat moartea. Prin moartea sa a biruit moartea. Domnul Iisus Hristos a revenit la viață din moarte. El a adus viața după ce a murit. La un moment dat, Domnul Iisus este invitat la un prieten de-al său care a murit, Lazar. Ați auzit istoria aceasta? 4 zile a stat în mormânt. Și Domnul Iisus vine și surorile lui spun, dacă ai fi venit, el n-ar fi murit, tu l-ai fi vindecat. Dar Domnul Iisus se duce la mormânt și spune, Lazare, ieși afară! Și Lazar, așa înfășurat cum era, a ieșit din mormânt. Oamenii s-au mirat, au crezut în Domnul Iisus. Dar Domnul Iisus acolo spune niște cuvinte. El spune așa, eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine nu va muri niciodată. Nu înseamnă că nu vom ajunge în mormânt, dar înseamnă că nu vom mai ajunge în iad, ci vom avea viață veșnică. Mai mult spune, cine crede în mine, chiar dacă va muri, va trăi. Deci Domnul Iisus Hristos este Cel care este învierea și viața. Și Dumnezeu a pregătit o înviere pentru toți morții. Și acolo vor învia toți, numai că unii vor învia ca să fie răsplătiți, iar alții vor învia ca să fie pedepsiți. Ce fel de înviere vrei tu? Știți, când Domnul Iisus a murit, de groază că nu cumva să învie, dușmanii lui s-au dus la mormânt, au pus o piatră mare și au pus acolo un sigiliu, o pecete. Și au pecetluit mormântul. Ca nimeni să nu intre acolo, nimeni să nu ia. De fapt, sigiliul cel care ar putea spune așa, spune, moartea a pecetluit mormântul. Și noi uneori spunem, moartea pecetluiește totul. Mulți dintre voi ați fost la unele mormântări și acolo preotul, unele din ultime cuvinte ce spune. Și se pecetluiește mormântul acesta până la înviere celor morți, da? Se spune așa. Mormântul se pecetluiește, moartea gata. Dar Domnul Iisus Hristos spune, a rupt învierea, nu a rupt pecetea aceasta. Pecetea aceasta n-a putut să o țină pe Domnul Iisus. El a înviat în morți. Și trupul nostru moare. Și momentul acela, chiar dacă se pecetluiește, trupul nostru tot acolo rămâne. Fiindcă la înviere noi vom primi trupuri altele, vii, de altfel, cum a avut Domnul Iisus după înviere. De aceea Domnul Iisus Hristos, prin învierea sa, a rupt pecetea morții. Moartea nu are putere. Moartea nu ne mai ține în mormânt. Așa că nu trebuie să ne fie frică de moarte. Dacă credem în El, El vine ne duce viața care biruie moartea. Și atunci avem nădejde. Cum învierea Domnului Iisus Hristos ne aduce nădejde? Pentru că acum El ne dă Duhul Sfânt să fie în noi. Să știți că asta e ceva nemaipomenit. Noi uneori ne gândim așa, parcă vorbim, credem în Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, în Sfânta Treime. Dar câți dintre noi cu adevărat trăim aceasta? Știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Domnul Iisus la un moment dat spune că voi veți primi o putere să fiți martori.
Iar într-un alt loc, vreau să vă citesc locul acesta, este foarte important în Scriptură, Romani, capitolul 8, versetul 14, spune în felul următor. Și dacă Duhul celui care l-a înviat pe Iisus din morți locuiește în voi, acest Duh va învia și trupurile voastre muritoare din pricina Duhului Său care locuiește în voi. Dumnezeu a trimis în noi acel Duh care l-a înviat pe Hristos din morți. Dacă Duhul Sfânt l-a înviat pe Hristos din morți și spune că acest Duh îl pune în noi să locuiască. Nu după moarte. Acum, dacă crezi în Domnul Iisus, Duhul lui Dumnezeu vine să locuiască în tine. Deci, în noi este puterea lui Dumnezeu. Câți dintre noi ne bucurăm, o folosim și ne bucurăm de tot ce ne aduce ea. Același Duh, gândiți-vă, care l-a înviat în mort, trăiește în noi cei vii. Ca să ne dai putere să trăim pentru Dumnezeu. Să nu păcătuim, să nu ne fie frică de moarte, să putem să trăim o viață după voia lui Dumnezeu. Acest Duh care l-a înviat pe Hristos din morți, El poate să învie și o căsătorie care se distruge. El poate să învie și o carieră care se distruge, care a murit. El poate să învie și niște visuri care ți-au murit. El poate să învie lucruri, adică speranțele care le-ai pierdut și te-ai dezmăgit din viață. El poate să învie. Dacă a putut să învie pe Hristos din morți, poate să facă și asta. Această putere Dumnezeu a pus în noi, în tine și în mine. Duhul Dumnezeu. De aceea, când crezi în El, te pocăiești și vii la El, împreună cu iertare de păcate, împreună cu viață veșnică, împreună cu aceasta îți dă Duhul Lui, care să ai putere. Apoi, învierea Domnului Iisus Hristos ne dă speranță, pentru că asta ne duce mesajul că Domnul Iisus, Domnul Dumnezeu, nu va înceta să ne iubească niciodată. Cea mai mare veste este că ești iubit. Noi toți stânjim după iubire. De ce să căsătoresc tineri? Fiindcă se iubesc. La mulți după asta dragostea pierde sau se stinge. Dar noi, copiii, stânjesc după iubirea părinților. Noi iubim, tânjim după iubire. Așa suntem noi. Dumnezeu așa ne-a creat. Și Dumnezeu spune în Biblie, vă iubesc cu o iubire veșnică. Dumnezeu ne-a iubit atât de mult că a dat pe singurul Fiu pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă dragoste, să aibă viață veșnică. Și Dumnezeu vrea să cunoaștem dragostea sa. Dumnezeu vrea ca să cunoaștem și să iubim și noi la fel. Dumnezeu vrea să ne transforme pe dragostea sa și vrea ca și noi să ne iubim unii pe alții, ca frați și surori, ba chiar mai mult. Dumnezeu spune că noi putem să ne iubim chiar și dușmanii noștri. Ați auzit despre teroriști spirituali? Religioși, dacă vreți. Teroriști. Ați auzit despre unii din alte religii, de pildă, în mod special musulmane, cum sunt din cauza religiei lor, ei pot gata să omoare pe alți oameni pentru că ei vor ca o facă numele religiei lor, Dumnezeului lor. Au fost și creștini care făceau așa. Au fost în Evul Mediu, când erau cruciați, ei se duceau cu sabia să cucerească alte popoare, spuneau ei sunt păgâni, noi trebuie să-i facem creștini. Și duceau cu sabia să aducă pace, spuneau ei, dar nu duceau pace, dar omorau oamenii în numele Lui Hristos. Iată, era un astfel de terorist religios. Era plin de râvnă pentru Dumnezeu și era împotriva creștinilor. Și îi căuta, îi prindea, îi băga în închisori, îi omora. Numele lui este Saul din Tars. Și el s-a pornit spre Siria, spre Damasc, ca să prindă creștinii de acolo. Dar s-a întâlnit cu Domnul Iisus. Domnul Iisus l-a oprit. I-a arătat cât de mult îl iubește și a spus, ții, dureros, așa e ca să mergi împotriva mea. Te doare, așa e. Și dintr-un om care era un terorist de ăsta religios a devenit apostolul iubirii. Un apostol care a pătimit atâta, a vestit Evanghelia și ne-a spus niște cuvinte extraordinare despre dragoste. Poți să ai cel mai mari bogății, poți să faci cel mai multe binefacere, poți să ai daruri spirituale să faci minuni, poți să-ți dai viața pentru alți oameni, dar dacă n-ai dragoste, nu-ți folosește la nimic. Și dragostea este Dumnezeu. Și Dumnezeu vrea să pună dragostea asta în inima ta. Și vrea să știi că te iubește și tu să poți iubi. Deci Dumnezeu ne iubește atât mult că a trimis pe Fiul Său pentru noi. Și învierea lui Iisus Hristos spune că această dragoste este și pentru tine, este aproape de tine. Poate să schimbe viața ta, cum i-a schimbat-o lui Saul și a făcut în Apostolul Pavel. De asemenea, învierea Domnului Iisus Hristos ne aduce speranță, fiindcă noi știm deja pentru ce trăim pe pământul ăsta. Știi pentru ce trăiești pe pământ? Numai nu spune că ca să fac o casă, să construiesc o fântână și un copac, spun. Asta nu e scopul vieții noastre.
Asta e într-un fel o amăgeală. Da, e bine să le poți face lucrurile astea, dar nu e asta scopul nostru pentru care Dumnezeu ne-a pus pe pământul acesta. Care e scopul lui Dumnezeu pentru noi? Domnul Iisus spune la un moment dat: eu am venit să vă dau viață și să vă dau viață din belșug. Să vă dau o viață de care să vă bucurați, o viață în care să fiți împliniți, o viață pe care am pregătit-o pentru voi. Nu să vă hrăniți cu roșcove, cu fărănituri, cu resturi ale vieții, dar să vă bucurați de viață, de ce și eu am dat pentru voi, am făcut pentru voi. Dar în viața noastră sunt momente grele, sunt momente foarte dificile, probleme mari. În momentul ăsta, Dumnezeu vine și spune: dar toate lucrurile în viața noastră lucrează împreună spre binele celor care îl iubesc pe Dumnezeu, adică celor ce sunt chemați după planul Său. Dumnezeu ne iubește și chiar lucrurile dificile Dumnezeu vrea să le transforme în lucruri extraordinare. Pentru că mai departe spune: pentru ca voi să fiți asemenea cu Fiul meu. Viața noastră este ca să fim asemenea, scopul vieții noastre este să fim asemenea cu Domnul Iisus. Dumnezeu așa a planificat. Ca noi să fim oameni, femei și bărbați asemănători cu Domnul Iisus după caracterul, după viața noastră, după gândirea noastră, după felul cum procedăm, să iubim, să iertăm, să ajutăm, să arătăm dragoste. La un moment dat, Domnul Iisus spune așa: dacă vrei să-ți salvezi viața, trebuie să o pierzi pentru mine, să o dai pentru mine. Dar dacă vrei să-ți o ții pentru tine, viața, atunci o pierzi. Așa a spus el. Deci dacă, ca să nu-ți pierzi viața ta în zadar, dă-i Domnului Iisus. Spune: Doamne, vin cu viața mea la tine și fă ce vrei tu cu ea. Și atunci trebuie să o câștigi. Dar dacă vrei să o trăiești cum vrei tu, Domnul îți dă o promisiune, ai să o pierzi. Și la urmă, ai să te pomenești că ai pierdut totul și nu mai ești în veșnicie. Dacă nu ești gata să-ți dai viața ta Domnului, dacă nu ești gata, într-un fel așa spune, să mori, nu ești gata să trăiești, ce faci? Îi dai viața ta Domnului. Învierea Domnului Iisus spune că se merită să trăiești, pentru că El ne-a pregătit un viitor. Și ultimul lucru, al șaselea lucru care vreau să-l spun, de ce avem învierea Domnului Iisus Hristos, ne aduce speranță, este că noi avem o casă veșnică unde Domnul ne așteaptă să fim cu El. În Evanghelia după Ioan, capitolul 14, în acea seară când trebuia când își lua rămas bun de la ucenicii săi, Domnul Iisus Hristos, unul dintre primele lucruri, uitați ce le spune El: să nu vi se tulbure inima, nici să nu vi se să aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu Ceresc sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Și ucenicii n-au înțeles. Și atunci Domnul Iisus Hristos spune: eu sunt, versetul 6, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Domnul Iisus ne-a pregătit un loc în cer. Noi aici, care avem o casă mai frumoasă, mai tragică, acum oamenii concurează care e casă mai frumoasă, dar casa asta până la urmă aici rămâne. Noi ne ducem în mormânt, cu trupul nostru putrezește, casa rămâne și poate se prăbușește și poate alții o vând și alții o demolează și așa mai departe. Dar El ne promite o casă în cer. O casă veșnică. Acum, haideți, eu cred că voi ați trăit o viață mai lungi sau mai scurte. Unii ați avut ocazii în realitate, alții poate v-ați uitat prin internet sau la televizor. Câte lucruri minunate și frumoase sunt în lumea aceasta. Niște munți extraordinare, niște lacuri, niște păduri, niște oceane, deci locuri în care te uiți și mă tin că ce frumos, ce minunat e locul ăsta. Acum, dacă noi ne încântăm așa ceva de pe o planetă care este păcătoasă și depravată și care lumea o distruge, gândiți-vă ce lucruri frumoase sunt în cer. Dacă aici pe pământ sunt așa, cine a pregătit Dumnezeu acolo? De fapt, când citești cartea Apocalipsei, găsești despre lucrurile acestea că nici nu pot fi descrise ce frumoase. Apostolul Pavel, la un moment dat, în 1 Corinteni, capitolul 2, vorbind despre lucruri care Dumnezeu le face în viața noastră, spune așa, 1 Corinteni 2 cu 9, lucruri pe care ochiul nu le-a văzut, urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit, așa sunt lucrurile pe care Dumnezeu le-a pregătit pentru noi. Lucruri care noi nu le putem imagina. La un moment dat, tot așa Apostolul Pavel spune: am fost răpit în cer. 2 Corinteni, capitolul 12, el spune despre experiența sa. Și el spune că a fost răpit în cer. Deci cunosc un om în Hristos, el vorbește despre sine. 1 Corinteni 12 cu 2 și mai departe. Care acum 14 ani a fost răpit până în al treilea cer.
Dacă a fost în trup, nu știu. Dacă n-a fost în trup, nu știu. Dumnezeu știe. Și știu că omul acesta a fost răpit în rai și a auzit cuvinte care nu se pot spune și pe care nu este îngăduit un om să le rostească. Cu un astfel de om mă voi lăuda, adică el a fost asta. Și spune, am văzut așa ceva, eu n-am cuvinte să descriu și frumos este acolo. Nu pot să descriu frumusețea aceasta. Iată, asta e locul pe care Dumnezeu l-a pregătit pentru noi. O casă deosebită. Un bebeluș care este în burta mamei, poate dacă ar putea vorbi, ar spune, ce strânt aici, mă închisuiesc, e întuneric, nu pot, de aici incomod, mama s-a pleacă din mă doar. Ce o să fie? Ei nu-și gândește că este o altă viață. Dar să gândească că după asta iese din locul acesta și începe o viață nouă și o viață în care te bucuri și lumină, nu mai întuneric, și loc liber, și poți să vorbești și tot ce acolo poate ți încurcație, acum te bucuri că Dumnezeu ți l-a dăruit. Dumnezeu a pregătit un loc deosebit în cer. Și acolo te așteaptă. Și învierea Domnului Iisus Hristos este o dovadă. El spune, mă duc să vă pregătesc un loc. Ca să fiți cu mine acolo. Eu mă duc, îl pregătesc, apoi vin și vă iau cu mine. Și noi acum ne pregătim ca să fim cu El acolo. Te pregătești? Vei fi cu El? Sau vei fi o sângă? Sau ignori? Sau ca un bebeluș spune, nu o să mai fi nimic. Un bebeluș din burtă, da? Care nu crede că va fi o viață după 9 luni de zi. Cum poți să ajungi în cer? Cum poți să ajungi în locul care l-a pregătit Domnul Iisus? Unii pot să spun, trebuie să ai o viață bună. O viață, sper să faci fapte bune. Trebuie să faci, dar asta nu te ajută să ajungi acolo. Nu poți să-ți câștigi dreptul de a ajunge în cer. Nu poți să fii suficient de bun ca Domnul Iisus. Nu poți, că ești păcătos. Dar există o cale. Și singura cale este să vii la Cel care poate să te ducă. Adică la Domnul Iisus. Eu sunt calea, adevărul și viața, spune Domnul Iisus. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine, cu ajutorul meu, prin crucea mea, prin moartea mea, prin învierea mea. El te poate duce acolo. Pentru că El a deschis calea pe acolo. La evrei, în templu, era o catapeteasmă, o perdea groasă. Unii spun că cam de vreo 10 cm de groasă era, nu știu de cât de groasă. Dar în momentul când Domnul Iisus Hristos a murit, această perdea s-a rupt de sus până jos. N-a rupt-o cu putere dumneavoastră. Dumnezeu a rupt-o și a spus, calea spre cele deschisă. Este calea nouă deschisă de Domnul Iisus Hristos prin moartea sa. Poți să mergi acolo, prin credință în El, prin pocăință în El, în fața Lui. Pleacă-ți genunchii în fața Lui. Mărturisește-ți păcatul și spune-i păcatul. Și cheamă să vină să te salvezi. Și El o face. Pentru că El te iubește atât de mult. Deci pentru asta a murit. Și El îți va da Duhul Său, puterea sa, ca să poți să trăiești pentru El. Să trăiești viața aceasta. Și El te va duce acolo unde este El. Un ultim verset la urmă vreau să vă dau. Romani, capitolul 10, cu versetul 9. Ascultați ce spune. Copiii îl știu pe de rost, majoritatea dintre ei. Dacă mărturisești, deci cu gura ta, pe Iisus ca Domn, și crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Vei fi salvat, vei fi cu Dumnezeu în cer. Ce trebuie să faci? Două lucruri. Să mărturisești că El este Domn, adică este stăpânul vieții tale, adică cred în El. Și să crezi că Dumnezeu l-a înviat din morți. Crezi tu că Dumnezeu l-a înviat din morți? El îți promite că te mântuiești. De aceea, învierea Domnului Iisus Hristos ne aduce această speranță. Primește această speranță. Vină la El. Cheamă-L în viața ta. Și El va împlini toate făgăduințele sale. Hristos a înviat. Amin. Să ne rugăm. Doamne Iisuse, mulțumim pentru dragostea Ta, mulțumim pentru jertfa Ta și mulțumim pentru că ai înviat și ne dai și nouă biruința Ta. Ajută-ne, Doamne, să credem, să ne pocăim de păcatele noastre, să venim la Tine, să primim Duhul Tău cel Sfânt și să Te urmăm pe Tine. Și să putem să fii siguri că mergem acolo unde ne-ai pregătit un loc. Doamne, dă-ne credință. Acolo unde nu ne ajunge, dă credință, Doamne. Unde nu avem putere, umple-ne cu Duhul puterii Tale, Doamne. Și Tu să fii slăvit în toate, în numele Tău scump te-am rugat. Amin. Amin. Așezați-vă. Este o sărbătoare deosebită. Este pentru mine cea mai minunată sărbătoare creștină, fiindcă aici s-a înfăptuit rezolvarea cel mai mare probleme noastre. Păcatul nostru și rezolvarea problemei păcatului nostru. Ne bucurăm la nașterea Domnului, ne bucurăm că a venit Mântuitorul Lumii.
Ne bucurăm la ziua Cincizecimii că s-a pogorât Duhul Sfânt. Ne bucurăm la toate celelalte sărbători. Dar niciuna nu este ca învierea. Pentru că învierea legată de moartea Domnului Iisus, ele sunt cele ce arată că aici s-a rezolvat problema noastră. Cea mai mare. Hristos a înviat. Pentru că această nădejde să o aveți. Nu atât Paște fericit, că nu e atât nu e într-un fel, nu spui prea nimic la oameni, Paște fericit, cum asta? Hristos a înviat, El aduce viață nouă, aduce nădejde nouă în viața noastră. Și cu asta salutați pe oameni, cu asta transmiteți-le mesajul acesta, ca asta să rămână în ei, în inimile lor, în viețile lor, cu sărbătoarea învierii Domnului Iisus Hristos. Da, coincide Paștele, e ok, e bine, dar învierea lui Hristos trebuie să fie în mintea noastră. Haideți să mai cântăm un cântec la încheiere. Ne vom închina Domnul și cu darurile noastre și dorim să aveți timp frumos, plăcut, cu cei dragi ai voștri, cu cine veți întâmpina și ca fiecare, dacă v-ați hrănit sufletele voastre, acum puteți să vă bucurați și să spuneți și altora ce Dumnezeu face, vă spune, vă învață pe cale. Haideți să ne sculăm în picioare. În picioare să o cântăm. Cu ele nu l-au putut ține pe Domnul Iisus pe cruce. El a înviat și este viu. Încă nu era, te-ai gândit la mine, când nici nu exista. Iisus mă cunoștea pe dealul Golgotei, pe via dolorosa, purtai păcatul meu amar, pe cruce l-a salvat. Curele nu te-au ținut pe cruce, puteai atât de răsne să cobor, la dragostea ta pentru omenire, la tiranii gândindu-te la noi. Curele nu te-au ținut pe cruce, puteai atât de răsne să cobor, la dragostea ta pentru omenire, la tiranii gândindu-te la noi.
Ne vom ruga. Fratele Marcel ne va face rugăciune. Ție, Doamne Iisuse, îți aduci mulțumire pentru a ta lucrare minunată față de omenire, Doamne. Mulțumim. Îți mulțumim, Ție, Doamne, pentru că ai înviat, pentru ca noi să avem viață, Doamne. Mulțumim. Îți mulțumim, Ție, Doamne, că ai făcut o lucrare minunată, Doamne, pentru ca noi, oamenii, să avem pace, să avem liniște, să avem bucurie. Doamne, ajută-ne, Doamne Iisuse, ca să te mărturisim oamenilor. Ajută-ne, Doamne, să arătăm lumină în viețile noastre. Ajută-ne fiecare, Doamne, să trăim după placul Tău, Doamne, după cum ai făcut Tu, Doamne, pentru noi să facem și noi pentru Tine. De aceea, Doamne, te rog, lucrează în viețile noastre. Ajută-ne, Doamne, de fiecare dată, atunci când greșim, atunci când întristăm în fața Ta, ajută-ne să ne pocăim, Doamne. Ajută-ne, Doamne, ca Tu să fii pe primul loc în viețile noastre și binecuvântarea Ta să fie peste noi. Lăudat, onorat și glorificat fie numele Tău. Amin. Amin. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Cea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Hristos a înviat! Duceți bucuria și vestea aceasta în inimile voastre, acolo unde veți merge, peste tot locul. Amin.